Găsit, dragii mei, la un nou horoscop, de această dată aferent lunii martie. Dragilor, vă invit să-mi rămâneți aproape în cele ce urmează, pentru că voi trece în revistă evenimentele majore ale acestei luni și modul în care acestea vor influența fiecare semn zodiacal în parte. Este o lună extrem de încărcată din punct de vedere astrologic, cu foarte multe provocări, cu foarte multe lecții, așa că vă invit să reflectați la ceea ce urmează și să încercați pe cât posibil să vă pregătiți sufletește pentru o perioadă ceva mai agitată. Înainte de a începe, vă reamintesc faptul că mă găsiți pe rețelele de socializare Facebook, Instagram și TikTok cu terapie prin astrologie. De asemenea, vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi, astfel încât să vă faceți o idee cât mai clară despre amprenta voastră astrologică din această existență. De asemenea, dacă nu v-ați abonat acestui canal încă, vă invit să faceți acest lucru și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Dragilor, vă reamintesc că acesta este un horoscop general și pentru mai multe informații personalizate vă invit fie să accesați site-ul meu și să achiziționați un serviciu astrologic personalizat, fie puteți urmări și videourile aferente semnului zodiacal în care aveți ascendentul și luna amplasate în hărțile voastre natale, în cazul în care vă cunoașteți aceste elemente. Bineînțeles, chiar și așa, nu vorbim despre un horoscop personalizat. Dacă urmăriți și aceste videouri, cumva vă faceți o imagine mai amplă legată de modul în care vă vor influența astrele în luna martie. Așadar, haideți să vedem ce ne așteaptă, dragilor! Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Pești, și bine ați revenit la un nou horoscop, de această dată aferent lunii martie. După cum bine știți, acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul sau luna amplasate în această zodie sau alte elemente importante din harta voastră. Dragilor, așa cum am spus și în partea de intro, aceasta este o lună extrem de intensă din punct de vedere astrologic, pentru că vom avea parte de 2 eclipse și de 2 retrogradări. Luna începe în forță pentru voi, fiindcă pe data de 1 martie luna vă va tranzita semnul zodiacal, ceea ce vă va face să fiți mai sensibili, mai emotivi, mai irascibili, mai retrași, da? Lucru care este benefic pentru structura voastră, fiindcă aveți nevoie să vă reîncărcați bateriile sub această formă. De asemenea, prima retrogradare cu care avem de a face în luna martie este cea a planetei Venus prin zodia Berbec. Planeta Venus care ne vorbește despre iubire, despre relațiile amoroase, despre relația cu banii, dar și relația cu copiii și partea de creativitate. În cazul vostru, acest lucru va face ca partea profesională din viața voastră, tot ce are legătură cu ascensiunea socioprofesională, cu succesul vostru, cu reputația voastră, trebuie studiat cu atenție, astfel încât să nu riscați să vă stricați imaginea, poate cu un gest nepotrivit sau cu o acțiune la care nu sunteți atenți. Este benefic pentru voi, fiindcă aveți și soarele care vă tranzitează semnul zodiacal, ceea ce vă ajută să înțelegeți, să conștientizați mai bine ce anume aveți de îmbunătățit. Ei bine, atenție la cheltuieli, atenție la felul în care vă gestionați relația cu copiii, acolo unde este cazul, la modul în care echilibrați partea profesională cu cea personală, adică cât timp petreceți la muncă versus cât timp petreceți acasă cu cei din familie. Deci aici trebuie adus așa un reglaj. Tot la începutul lunii, Mercur, planeta comunicării, trece în zodia Berbec și poate crea aceste oportunități de impulsivitate, de a fi ceva mai direcți, mai tranșanți în dialogul nostru, de a fi mai direcți, de a fi mai spontani, de a fi mai impulsivi, mai certăreți. Deci trebuie să fiți un pic atenți la modul în care vă influențează acest tranzit, în special în segmentul profesional, da? În relațiile cu colegii, superiorii, da? Să vedeți cum puteți fi mai pripiți, mai grăbiți
hotărâți în ceea ce faceți, în modul în care gândiți lucrurile, da? Graba strică treaba, deci mare atenție. Înspre mijlocul lunii, pe data de 14 martie, va avea loc prima eclipsă din acest an, eclipsa de lună, din semnul vostru opus, din zodia Fecioară. Ei bine, acest lucru vă va influența direct în segmentul prietenilor voștri, în contextele sociale, ale evenimentelor sociale, dar și al obiectivelor voastre pe termen mediu și lung. Așa că această eclipsă vă poate crea un disconfort, mai ales că ea formează și un aspect de opoziție cu soarele din semnul vostru zodiacal și atunci se poate duce un conflict de interese între ceea ce simțiți și ceea ce vreți să faceți din punct de vedere conștient. Da? Această luptă între a vă petrece timpul la evenimente sociale, înconjurați de prieteni și timpul petrecut acasă cu familia, cu partenerul, cu copilul, modul în care dozați aceste lucruri. Este posibil să revină aceste aspecte din trecutul vostru, să vi retrăiți aceste lucruri și acum să revină în atenția voastră pentru a fi conștientizate și reparate. Da? Poate că partenerul de cuplu se plânge de faptul că nu sunteți suficient de implicați în relația de cuplu, în activitățile casnice, în creșterea copilului, în tot ce are legătură cu zona asta sau, ba din contră, să aveți tendința că vă sacrificați foarte tare în partea aceasta și nu mai sunteți în plină atenție, în plină ascensiune în cadrul grupurilor sociale din care făceați parte. Deci trebuie să echilibrați acest aspect, mai ales că pe data de 15 martie Mercur din Berbec își va începe prima sa perioadă de retrogradare din 2025 și acest lucru va face ca felul în care vedeți lucrurile, în care gândiți lucrurile, da, să fie unul cumva mai tensionat. Așa că luați-vă timpul de care aveți nevoie, încercați totuși să vă faceți timp în program și pentru activități recreative, să vă întâlniți cu prieteni apropiați, să încercați un pic să socializați ca să vă mai destresați, dar să nu faceți exces, da? Pentru că veți nemulțumi partea ce se află acasă. Mai mult decât atât, pe data de 27 martie, Venus va retrograda în semnul vostru zodiacal și vorbim aici despre a cugeta mai mult, despre a contempla modul în care vă raportați la ideea de iubire, la ideea de bani și la relația cu copiii. Mai mult decât atât, va fi în prim plan nevoia voastră de a vă afirma într-o formă sau alta la locul de muncă, doar că sunteți un pic sceptici, nu știți exact dacă resursele pe care le aveți la dispoziție, calitățile voastre, talentele voastre sunt suficiente. S-ar putea să aveți tendința să vă îndoiți un pic de performanța voastră. Lucru care este necesar pentru că trebuie să vă recalibrați, să vă reevaluați un pic aturile voastre, astfel încât să înțelegeți mai bine ce oferiți persoanelor cu care colaborați, ce oferiți publicului către care vă adresați. Totodată pe 30 martie, deci la câteva zile după acest eveniment, retrogradează și Mercur în semnul vostru zodiacal, așa că sunteți obligați acum să treceți prin filtrul acesta al gândirii și propriile voastre mentalități pe care le aveți în raport cu cariera. Deci se poate produce o reconfigurare a modului în care vă raportați la ideea de carieră, de profesie, de ascensiune socioprofesională, de succes. E posibil să se schimbe ceva aici, nu spun că se diminuează, spun că se transformă. Da? Pentru că e posibil ca în viața voastră să fie apărut anumite priorități, să se fi întâmplat alte evenimente care vă necesită atenția, da? Și partea aceasta profesională să fie un pic constrânsă. Dar asta nu înseamnă că trebuie să abandonați toată munca voastră de până acum, sub nicio formă. Mai mult decât atât, pe data de 29 martie are loc cea de-a doua eclipsă din luna martie, și anume eclipsa de soare, ce va avea loc în zodia Berbec. Această eclipsă vă va ajuta să conștientizați mai bine cum să vă organizați în plan profesional, astfel încât să aveți randament și în plan personal. Veți fi destul de încărcați pe finalul lunii, dar totodată Neptun, care a tot stat în semnul vostru zodiacal, va trece pe data de 30 martie în Berbec,
unde va sta până pe 22 octombrie anul acesta, apoi va retrograda înapoi în semnul vostru, unde va sta până la anul și apoi va face transferul transferul către zodia Berbec. Așadar, pentru voi luna martie este încărcată, mai ales finalul lunii este foarte încărcat, fiindcă avem eclipsa din Berbec, da? Deci din semnul vostru vecin. Avem retrogradarea lui Mercur, retrogradarea lui Venus în semnul vostru zodiacal, este și Saturn acolo, mai este și nodul nord din axa destinului, axa dragonului, corespondentul său fiind nodul sud din Fecioară, deci vorbim de menirea voastră, deci e acolo un melanj așa de energii foarte intense și foarte importante pentru evoluția voastră. Deci la voi se produce un progres și mai mare în plan profesional, dar totodată acompaniat de echilibru și în plan personal. Da? Deci, cumva, condiția pentru ca voi să excelați și mai mult sau să aveți un succes și mai mare în plan profesional este să echilibrați și planul personal. Da? O lună interesantă, o lună benefică, o lună care vine cu transformări necesare, transformări profunde pentru evoluția fiecăruia dintre noi. Important este să fim deschiși, să nu ne panicăm și să lăsăm schimbările să pătrundă în viețile noastre. Dragilor, acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic, așa cum v-am obișnuit am să extrag și un mesaj sau mai multe de la cărțile oracol. Haideți să vedem ce au pregătit acestea pentru zodia Pești în luna martie. Ok, un card care vorbește despre un vid fertil, despre iarnă interioară, despre odihnă, repaus, răbdare și despre începuturi secrete. Deci la voi e un pic așa mai întunecată, nu mai întunecată într-un sens negativ, ci mai discretă această energie venită de la cărțile oracol. Aveți nevoie să fiți cumva mai discreți cu tot ceea ce vă propuneți, inclusiv în plan profesional. Dacă aveți idei noi, dacă doriți să implementați noi proiecte sau să începeți o nouă activitate, o nouă colaborare, încercați să fiți cât mai discreți cu putință și să anunțați după ce lucrurile sunt concretizate, după ce sunt materializate. Deci discreția pentru voi este cheia în luna martie, dragii mei. Da? Cheia către succes. În speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna martie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup! Pa, pa!